Emisiune oferită de Dedeman și Delaco. Bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Antreprenorești adoptă un sat, unde aducem în prim plan povești de succes din satele României. În acest episod ne concentrăm pe un subiect esențial pentru viitorul nostru al tuturor, educația. Deși provocările din mediul rural sunt numeroase, există exemple remarcabile care ne arată că educația schimbă destine. Și în satele din România întâlnim școli și profesori dedicați, elevi ambițioși și proiecte care creează oportunități reale pentru copiii și tinerii din aceste comunități. Vom explora locuri unde accesul la resursele necesare performanței, precum tehnologia modernă, sprijinul comunității și inițiativele educaționale fac diferența și aduc speranța unui viitor mai bun. Rămâneți alături de noi pentru a descoperi cum, chiar și în mediul rural, educația are șanse reale de transformare și de a oferi copiilor și tinerilor instrumentele necesare pentru a-și atinge potențialul maxim. Pentru noi, educația este pilonul, este fundamentul succesului, indiferent de domeniu, și ne-am bucurat să vedem că în cadrul proiectului Adoptă un sat se pune foarte mare accent și pe această componentă și sunt încă pe listă foarte multe proiecte de educație care vor veni în sprijinul elevilor și a profesorilor și cred că acestea vor construi un viitor sustenabil și cu adevărat mai bun pentru toți cei din aceste comunități. Am avut recent cazul că au adus, să spunem, un grup mare de copii la un eveniment special școlar în București și ideea a fost, normal că poți să vii cu o sponsorizare, să organizezi totul, dar ideea a fost, am vrut ca comunitatea să învețe să adună, să spunem, suport de la ceilalți. Nu este ideea că noi să venim, facem și după aceea plecăm și ei stau cu situația cum a fost înainte. Nu, ideea este că să-i ajutăm să învață cum faci o strategie, cum activezi o comunitate, cum obții suport din comunitate și cum faci ceva constant împreună, fără să mai ai nevoie de ajutor. Că ideea este nu să fim cumva cineva care îi face dependent de noi. Noi vrem să-i inspirăm, să-i conducem pe un drum, să-i dăm la îndemână instrumente și posibilități și ei să aibă plăcerea și satisfacția că după aceea pot să facă singur. Au venit profesori și ne-au vorbit foarte frumos despre această activitate și m-am gândit că o să mă ajute pe viitor să îmi aleg liceul, să văd mai multe meserii, cum se desfășoară. M-am gândit că o să fie interesant. După ce am să termin facultatea, aș avea dorința să mă întorc înapoi la mine în sat. Unii dintre ei mi-au spus că aleg cariera didactică și asta nu-i deranjează să fie chiar în satul lor, pe lângă părinți, iar ceilalți să vedem, antreprenorii care ne vor prezenta azi diverse perspective, poate îi vor convinge că și la ei în localitate se pot deschide afaceri și se pot promova diverse acțiuni constructive pentru toată comunitatea. Ei nu prea sunt orientați spre a pleca de acasă, fiindcă sunt legați de familiile lor foarte mult. Poate asta și datorită vârstei, să vedem și după liceu ce se mai întâmplă. Ceea ce ne dorim noi cu acest eveniment, cei 100 de speakeri, cei care sunt în sală, este să inspirăm de fapt adolescenții pentru viitorul lor drum în viață, pentru că drumul acesta începe cumva din clasa 8-a, a 9-a, când facem primele decizii, când facem primii pași în direcția aia de a ne duce înspre un domeniu și cel mai important este să înțelegem ce înseamnă acest domeniu, ce oportunități are, ce riscuri are, ce ne poate oferi și lucrul ăsta se poate afla cel mai bine de la cei care lucrează în domeniul pe care noi îl vizăm. De aceea în arenă sunt 100 de speakeri, 100 de speakeri care vor povesti și cu bune și cu rele meseriile pe care ei le fac, iar ceea ce elevii ar trebui să ia din acest spectacol este în primul rând entuziasmul de a duce mai departe formare profesională, școală și carieră, bineînțeles, cu toate beneficiile ei. A fost foarte simplu să-i mobilizăm, am discutat cu ei despre beneficiile acestui eveniment, atât către profesori, cât și către directori, cât și către părinți și de acolo aceștia au făcut echipă. Organizatorul acestui eveniment minunat de orientare în carieră a pus la dispoziție invitații, 50 de invitații pentru copiii din cele 3 comune, Cocoroș, Timișli, Scorțeni și Telega
și a fost nevoie doar de o sumă prin care să putem să plătim transportul. Pentru că lucrurile se întâmplă atunci când ceva merită cu adevărat, oamenii se mobilizează și de fapt noi asta ne dorim să-i învățăm, să-i inspirăm, să le dăm încrederea că suntem alături de aceștia pas cu pas și că împreună, făcând această echipă, avem acces la cât mai multe resurse. Începând din 2022, școala din Scorțeni, Ținutul Stejarilor, beneficiază de o sală dedicată educației STEAM, oferind elevilor oportunitatea de a învăța printr-o abordare inovativă. Prin acest model de învățare, elevii din Scorțeni au acum acces la metode moderne și interactive, menite să le dezvolte abilitățile necesare pentru viitor. Școala Smart din satul Valchid, județul Sibiu, este construită sub inițiativa primarului Nicolae Lazar și este considerată una dintre cele mai moderne instituții de învățământ din România. Echipată cu infrastructură de ultimă generație și facilități adaptate educației actuale, această școală oferă elevilor din comunitatea rurală un mediu educațional la standarde europene. Bine ați venit în prima școală inteligentă dintr-o comunitate vulnerabilă. De ce o comunitate vulnerabilă? Pentru că asta e realitatea în multe sate din Transilvania. De ce am făcut această investiție aici? Pentru că noi considerăm că trebuie să investim cu prioritate în astfel de comunități. Pentru că aici sunt cele mai mari probleme și aici e cea mai mare nevoie de educație și educație de calitate. Trebuie să vă imaginați că în această școală avem înglobate peste 15 km de fire și cabluri. Asta spune mult despre cât e de digitalizată. Ce înseamnă o școală inteligentă? Înseamnă nu neapărat doar table inteligente pe care începem să le găsim peste tot, înseamnă că această școală se controlează singură și controlează atât sistemul de iluminat cât și partea de căldură. Totul e automat și totul ne ajută să controlăm extraordinar de bine aceste sisteme. Imaginați-vă că s-au redus extraordinar de mult consumuri în această școală pentru că, de exemplu, ea e setată în așa fel încât după ce se termină orele să se oprească absolut toate sistemele sau să se reducă cât la minim posibil. Ea e setată în așa fel încât în prima zi de vacanță să scadă temperatura progresiv, vorbesc iarna, și să crească tot progresiv în așa fel încât în prima zi de școală să avem temperatura pe care noi o setăm pentru a funcționa o sală de clasă. Adică vă pot povesti până mâine dimineață despre câte lucruri știe să facă o astfel de școală și ne bucurăm că ea își atinge scopul. Deja avem rezultate, deja s-a creat o echipă de dascăl extraordinar de bună. Sigur că întotdeauna există loc de mai bine, dar noi știm de unde am pornit și unde am ajuns. Niciodată nu ne-am fi putut imagina că putem realiza astfel de lucruri într-o asemenea comunitate. Spuneți-mi, și cred că asta e întrebarea așa cea mai importantă, cum a schimbat comunitatea școala aceasta în privința, mai ales fiind o comunitate vulnerabilă, sunt convinsă că rata abandonului școlar poate că era destul de ridicată. Cum vedeți dumneavoastră acum partea aceasta? N-aș vrea să vă mint, pentru că nu e corect să fac asta. Încă avem mari probleme legate de abandonul școlar. Dar școala asta ne-a dat o direcție și noi considerăm că mergem în direcția bună. Știți, educația sau rezultatele în educație se văd în ani. E devreme, din păcate s-au pierdut 30 de ani. În zona rurală s-au pierdut 30 de ani și e foarte greu de recuperat acest handicap, pentru că au crescut generații de oameni cu probleme sociale, care la rândul lor au copii, iar acest cerc vicios e foarte, foarte greu de spart. Construim o altă școală inteligentă la Hoghilag, sau ea face parte dintr-un complex de peste 4 milioane de euro, un complex educativ și sportiv. Investim enorm în educație pentru că noi credem că șansa acestor sate este o reprezintă educația. Sigur că aceste cuvinte sunt unele care s-au ieftinit pentru că le folosim de foarte multe ori, dar din păcate sau din fericire, asta e realitatea și ăsta e lucru care contează într-o comunitate, educație. Steluța Pralea, profesoară de informatică și directoarea Liceului Tehnologic Carol I din comuna Valea Doftane, a fost premiată pentru inovație în educație. Sub conducerea dânsei, liceul a implementat un club de programare și robotică, atrăgând elevi pasionați de tehnologie. De asemenea, a digitalizat administrația școlii, simplificând procesele interne și îmbunătățind comunicarea cu părinții și elevii.
Sunt de 28 de ani în școala aceasta. Școala reprezintă modul meu de viață. Aveam posibilitatea să mă titularizez la oraș când am fost la concursul de titularizare, dar am zis vreau la Valea Doftanei. Chiar dacă aveam medie să iau aproape orice post din județ, am spus nu, eu la Valea Doftanei pentru acest post am venit, pe acesta îl voi lua și a fost de bun augur. Am primit premiul directorul anului în 2020 pentru inovare, pentru educația digitală implementată în școală. Avem titlul de școală europeană obținut în 2022, titlul de școală asociată UNESCO, școală e-twinning și multe alte titluri pe care le-am obținut Și cu care școala. aveți clar motive să vă mândriți. Spuneți-mi ce învață copiii aici la Liceul Tehnologic din Valea Doftanei, mai ales pe partea aceasta, pe componenta aceasta de informatică, de robotică, de programare. Da, în 2018 am înființat clubul de programare Coder Dojo. Este un concept venit din Irlanda. Se bazează pe voluntariatul membrilor și celor care inițiază astfel de cluburi. Copiii participă în afara programului școlar, de obicei venim sâmbătă, și avem tot felul de activități și ateliere, de la Arduino, Lego, Mindstorm, Microbit, programare web, cu cei mici avem Scratch și sâmbătă, aproape în fiecare sâmbătă avem activitate în școală cu copiii. Mai avem două laboratoare, laboratorul de informatică și laboratorul de robotică. Cel de robotică a fost dotat în 2021 cu ochelari VR, cu imprimantă 3D, cu truse Lego, Arduino, Microbit, tot ce ține de tehnologie și lucruri cu copiii. Majoritatea profesorilor, cadrelor didactice, de la învățători, chiar și educatoarele, până la profesorii care predau la liceu, au participat la cursuri de tehnologie, de educație digitală. Mulți au participat la cursuri organizate de Agenția Spațială Română. Suntem 5-6 profesori care am participat la cursurile organizate de Agenția Spațială Europeană, de Asociația TechSoup și multe alte asociații sau chiar și prin CCD, prin inspectorat, unde s-au organizat cursuri de informatică am participat. Ne-am implicat în proiecte și totul a fost posibil că am văzut răspunsul colegilor, profesorilor, elevilor, părinților care au fost încântați de ceea ce se întâmplă în școală și ne-au susținut și atunci am zis, hai că putem mai mult. Asociația Tinerilor din Valea Doftanei, județul Prahova, este sub îndrumarea doamnei Georgeta Richea și păstrează și promovează tradițiile locale prin ansamblul de dansuri și cântece populare. Peste 200 de copii și tineri cu vârstele între 5 și 26 de ani interpretează suite de dansuri specifice Văii Doftanei, precum și din alte zone etnografice ale țării. Un pic așa pe scurt povestea cum s-a întâmplat, că nu știam eu la momentul aceea de asociații, făceam dansuri deja la școală cu copiii și am participat la un concurs între licee, la Câmpina, este cel mai apropiat oraș. Ca invitați am fost acolo în concursul acesta și aveau inclusiv secțiunea artistică, deci noi la final, după ce s-a terminat concursul, am dansat cu copiii. Țin minte că n-am avut atunci un moment de folclor, am avut un dans irlandez, că noi facem de toate. Și la final toată sala s-a ridicat în picioare, aplauze, când să anunțe liceul câștigător. Noi nu eram în competiție pentru că în primul rând eram de la rural, am fost doar ca invitați. Toată lumea a strigat în sală, Valea Doftanei la secțiunea artistică. Am rămas impresionați de succes și atunci, la final, au venit mai mulți tineri la noi, copii și inclusiv la mine și mi-a zis, doi dintre tineri cu care am și rămas prieteni, nu mai sunt tineri nici ei acum, aveau deja asociații, de ce nu faceți voi o asociație, că uite, faceți lucruri așa de frumoase. Și de aici a pornit povestea. Ei sunt de la dansuri de la 3-4 anișori. Mulți dintre ei au avut părinții la dansuri și l-au transmis. La Valea Doftanei este o comunitate, este o familie, ca să zic așa.
De la 3 anișori până la 60 de ani ne cunoaștem, ne întâlnim de Ziua României, de 8 martie, de Crăciun, de Ziua Copilului și dacă s-a format lucrul ăsta de ani de zile, pur și simplu vine natural, adică niciodată n-am tras un copil de mânecuță vino. Într-adevăr, la o vârstă mititică, l-aduce părintele. Pentru că părintele știe ce înseamnă asociația. A fost și el poate la rândul lui. Sau a auzit. Poate n-a fost neapărat dansator în asociație, dar a auzit de acțiunile asociației. A văzut. Noi avem o grămadă de evenimente anuale la noi în comună și nu mai vorbesc, îi ducem pe copii la festivaluri în străinătate, în țară și cum e la țară, vorba se duce și atunci îmi duc și eu copilul. Și când sunt mititei, într-adevăr trebuie canalizați de către părinți. Și apoi, dacă vin și se întâlnesc cu mine, eu iubesc foarte mulți copii, clar, și lucrez la momentul acesta, chiar lucrez numai cu cei mici, se formează așa, imediat, o chimie, da, o dragoste să vină cu plăcerele și spun părinților nu-i aduceți dacă nu doresc și încet, încet trec de la o vârstă la alta și când ajung la vârsta lor, nu mai este deloc greu. Vin ei pentru că deja ei sunt un grup de prieteni, deci ei nu mai fac nimic unul fără celălalt. Se duc la o cafea împreună, se duc la ziua lor împreună, fac Crăciunul împreună și, de fapt, dacă spun lucrul ăsta, mă gândesc că întotdeauna mi-am dorit lucrul ăsta, pe lângă faptul că vreau să danseze un copil, mi-am dorit mult de tot să fie prieteni. Mândră Project din satul Mândra, județul Brașov, are misiunea de a valorifica ce este cel mai valoros și frumos din cultura locală, transmițând acest patrimoniu din trecut, prin prezent și către viitor. Îmbinând experiența generațiilor trecute cu pasiunea și creativitatea generațiilor de astăzi, proiectul aduce tradițiile în contemporan, construind o moștenire culturală pentru cei care vor urma. Mândră Project este un proiect umbrelă și ONG-ul nostru care e pe cale să iasă acum, sub care strângem toate proiectele noastre de educație și dezvoltare locală, adresate copiilor, adulților, nouă, vorbim despre zestre, despre memorie digitală, despre partea de comunism, amprenta pe care a lăsat-o comunismul, vorbim despre multe lucruri, dar astăzi ne ducem în zona proiectului dedicat copiilor. Noi de mai bine de 12 ani facem un proiect dedicat gratuit copiilor din comunitate, educație alternativă. Proiectul nostru se numește Copii cu cartea în traistă, pentru că încercăm să le punem în traista cu care vor călători prin viață un bagaj suficient de consistent, astfel încât călătoria asta lor să fie fabuloasă, într-un fel sau altul. Da, e vacanța de vară și suntem în biblioteca din sat, unde copiii au hotărât ca vara asta vor să se joace de harap alb. E un fel de cerc de teatru, dar e o joacă de vacanță în care ne jucăm cu emoțiile, să le înfrângem. E ca în bătălia lui Harap Alb cu ursul. Noi avem un urs al nostru care se numește emoție. După aceea vorbim despre a cunoaște parte din poveștile românești, din zestrea noastră și apoi mai e partea aceea pe care noi mizăm foarte mult, e implicarea aceea a oamenilor din comunitate în povestea noastră. Adică mizăm foarte mult pe resursa umană locală. Decât să aduci un trainer care, ok, face ce știe el mai bine, dar decât să-l aduci de la București, există oameni în comunitatea noastră care pot să le dăruiască copiilor o experiență plecând de la ce pot ei să facă sau să le dăruiască. Și prima care a sărit în ajutorul nostru a fost Dana, care este bibliotecara bibliotecii comunale și a zis, ok, vreau să ajut, ce pot să fac? Și am zis, uite, ia copiii, că ești la bibliotecă, ia și bunicele care croșetează, că iarna e cald la tine în bibliotecă, și am mai zis, ia și memoria comunității ca să venim la tine în bibliotecă, să cumpărăm un scanner foarte bun digital și să digitalizăm tot ce înseamnă informație fotografică, poveste și așa mai departe. Și aici, la biblioteca, asta se întâmplă. Mie nu mi s-a părut să fie greu, pentru că acești copii sunt foarte deschiși la tot ce am făcut și la alte ateliere și când i-am invitat aici și le-am propus să facem o acțiune pentru întreaga vacanță, nu doar zilele de weekend când se fac alte activități, și au fost de acord.
să facem o piesă de teatru. Așa am început, cu o piesă de teatru. Am ales-o împreună, piesa Harap Alb. Eu am scris scenariul și pe parcurs am tot jucat din el până am ajuns la final. Și se distrează, adică ne distrăm cu toții. Da, e o chestie foarte faină că copii, la ora 11, oamenii din sat știu că copiii se duc la bibliotecă cu bicicletele, Alex i-a duce cu trotineta, unii vin pe jos și vin cu foile astea în mână și îi întreabă unde vă duceți, la bibliotecă și ce faceți acolo. Ne jucăm de Harap Alb și vin și ne spun, o să vină. Noi invităm, când ne întreabă ce facem, îi invităm să vină când jucăm sau când o să facem filmul și oamenii ce zic? Cred că o să vină toți oamenii din sat, că niciunul nu ne-a zis că nu o să vină. Și toți oamenii din sat, pe de altă parte, ne zic, e fascinant să vezi ziua în amiaza mare, un grup de copii, că deja se strâng și vin împreună, cu foi în mână, cu hârtii, chiuind și folosind replici din Harap Alb și personaje, în contextul în care digitalizarea și toată povestea asta ți se pare că nu ne mai dă nicio șansă, să vezi un grup de copii pe trotinete și cu foile în mână sau să spună mama, zice, mă, nu știu ce ați făcut, dar băiatul meu citește. Suntem impresionați și încă o dată vă felicit pe toți că sunteți o echipă foarte faină și abia așteptăm să auzim de voi că, nu știu, mergeți, nu știu, la festivaluri internaționale de teatru, de ce nu? Dacă asta se dovedește a fi pasiunea voastră, de ce nu? Iar acesta a fost episodul dedicat educației în mediul rural, o călătorie prin poveștile care ne arată că, în ciuda provocărilor, există schimbare acolo unde găsim dedicare și pasiune. Am văzut cum prin eforturile unor profesori inspirați, prin implicarea administrației locale, dar și a comunităților, copiii și tinerii din satele României au un viitor mai bun. Educația este cheia care deschide ușile unui viitor luminos, iar exemplele de astăzi ne-au demonstrat că schimbarea începe cu fiecare dintre noi, cu fiecare gest de sprijin și cu fiecare copil care primește o șansă. Educația poate transforma comunități și, mai presus de toate, vieți. Până data viitoare, să continuăm să susținem și să investim în educația celor care ne vor urma. Găsiți mai multe detalii despre proiectul Adoptă un sat și cum te poți și tu implica pe www.antreprenorești.ro. Ne revedem săptămâna viitoare, sâmbătă de la 10:30 pe Digi24. Pe curând! Categoric, reprezintă o oportunitate aceste finanțări. Ele sunt de mai multe tipuri și o să le explicăm în cadrul întâlnirii noastre de astăzi. Majoritatea, da, sunt finanțări nerambursabile. Ca să dezvolți o localitate, să dezvolți o comunitate din toate punctele de vedere, începând de la arhitectural, cultural și tot ce înseamnă dezvoltare, sunt foarte importante fondurile pe care le accesezi. Și eu, care am fost chiar de la început, am inițiat acest proiect împreună cu oamenii care au intrat în echipa de proiectare, de a face acest proiect. Suntem surprinși de această reușită. Emisiune oferită de Dedeman și de Laco.